Aici e drumul la toți, tot de la șmecheri și mafioți. Măi, Doamne, nu și-a cu ei vreo avere, nu și-a cu ei vreo avere, că ăla nu-s magazine. Aici rămâne tot, aici rămâne tot. Om, Doamne, nu știi cât de omul mort. Rămâne mașini și vile, of, cu toții putrezi în cimitire. Și mai am una. Măi, Doamne, și mort îți plânge ochii, că te gândești la copii. Ce fac după moartea ta? Poate te plânge fata, poate te plânge băiatul, după arile trec oftatul.